Da, filmează. Salut toată lumea și bine ați venit la un episod de Clash of Clans. Normal că m-a atacat în tot timpul ăsta că n-am jucat. Normal că m-a atacat. Și chiar m-am murit. Ia cutie din asta. Mamă, de ce puțin am. Chestii prețioase. Da, sper că armata noastră e gata să atace. Nu vedeți de camera numărul 37. Ha! Ha! Sât! Ai toate astea distruse. Oi, nebun, asta supradează. Văd că tu nu țiră ăsta mărlișoara ta. Ce caracă. Nu pot aia. O cărare. Să merg acasă la mine. Uite, aici, eu nu știu ce căutam pe acolo. Să mai fac sude. Oh. Nu vreau să știu cât costă asta. O, asta. Asta. Mult. Uite asta, uite. Și ea foarte, foarte mică. O din asta roste costă 75.000. Atunci nu trebuie. Mai mult îmi trebuie aici. Wow, deci mai trebuie 1000 și faptul mai trebuie 39 de bani și pot să-mi iau una fix și sper că am microfon, că merge, sper că mă auziți. Dacă nu mă auziți, stai să vă trebuie să scrieți în comentarii. Dacă mult așa vorbesc fără voce, scrieți în comentarii că nu m-ați auzit. Bine, hai să atacăm pe cineva, aia nu mă atacă pentru mine. Deci nu, doar ăsta mă atacă, o să mă atacă. Bine, trebuie să atacăm repede pe cineva pentru că se descarcă telefonul. Uite, ăsta e bun. Da, e bun. Trebuie să mă atacă.
Da, mi-am revenit. Da, la level 130. Sper că v-a plăcut și sper că s-auzi microfonul. Păi, așa trebuie să se audă microfonul, ca la Trovoz, ca la Zidor, ca la Hulk, ca la alții.